Bună ziua! Bine v-am regăsit! Astăzi vom vorbi despre rasele grele și anume despre cum să maximizezi producția de carne la păsările din rasele grele, dar până începem videoclipul, vă reamintesc să vă abonați la acest canal, să-l distribuiți oriunde în social media, să-mi scrieți în comentarii de unde mă urmăriți și să urmăriți videoclipurile pe care vi le-am pregătit la finalul acestui clip. În prezent, broilerii au un potențial genetic extraordinar pentru creștere rapidă și eficiența nutrițională excepțională, realizată prin selecții intensive. Această creștere rapidă este însoțită de o capacitate de a consuma cantități mari de hrană. Părinții lor, din rasele grele de reproducție, au aceleași trăsături. Prin urmare, este esențial ca greutatea corporală a părinților să fie controlată prin restricții de hrană în părinții, atât masculii cât și femelele, trebuie să fie hrăniți și îngrijiți în fiecare zi a vieții lor. Erorile nu sunt admise. Practicarea tehnicilor elementare de management în perioadele de creștere și de ouat este la fel de importantă ca și satisfacerea necesarului nutrițional al păsărilor. Nutriția în faza de tineret. Există mai multe programe de restricție a hranei, hrănirea odată la 2 zile, 5 zile din 7, în fiecare zi etc., pentru a controla greutatea corporală a tineretului de înlocuire în perioada de creștere. Fără un program de restricție a hranei, tineretul de înlocuire va acumula depozite de grăsime foarte mari și vor ajunge la maturitate sexuală la o vârstă tânără. Aceasta duce la o scădere a fertilității, la o rată scăzută a ecloziunilor și la o reducere a producției totale de ouă. Cantitatea de hrană necesară pentru atingerea unei greutăți corporale dorite este influențată de mai mulți factori. Greutatea corporală a puilor, temperatura și valoarea energetică a nutrețului sunt cei mai importanți factori. Cea mai mare parte a energiei de care are nevoie pasărea este utilizată pentru întreținere. Prin urmare, este important ca pasărea să consume destulă energie de fiecare dată pentru a-și satisface necesarul de energie pentru întreținere și pentru a permite creșterea ușoară dorită sporului zilnic în greutate. Curba creșterii ar trebui să fie lină, fără efectul variațiilor bruște, care se observă destul de frecvent. În faza de creștere, consumul adecvat de proteine, aminoacizi, minerale, vitamine și alți nutrienți este esențial pentru asigurarea unui spor în greutate adecvat și a dezvoltării scheletare. Masa musculară este importantă la începutul perioadei de ouat, iar la o pasăre cu o masă musculară bună ar trebui să atingă perioada de vârf de ouat în condiții foarte bune, dacă este îngrijită corect. În mod normal, restricția de hrană în perioada de creștere constă în limitarea energiei. Ceilalți nutrienți sunt, de obicei, peste energia furnizată. Nivelurile proteinei se pot încadra între 17 și 21% de la 0,3 săptămâni și 14-16% de la 4-20 săptămâni. Nutriția în faza de producție. Odată ce puicuțele intră în producție, 24-34 săptămâni, această perioadă de 10 săptămâni este esențială pentru productivitatea lor finală ca găini de reproducție. Multe efective cu un potențial de a atinge vârful în producție de ouă nu ating niciodată mai mult de 75% din cauza unui management defectuos. Este esențial ca păsările de reproducție să poată obține sporuri adecvate în această perioadă. Din studiile realizate putem spune că, dacă păsările care intră în producție nu ating greutatea adecvată în producția de vârf, efectivul nu va avea performanța maximă. Păsările nu trebuie să sufere nicio pierdere în greutate săptămânală de la vârsta de o zi și până la sfârșitul ciclului de ouat. Această regulă trebuie urmată mai ales când găinile sunt aproape de vârful de producție. Rata sporului în greutate se modifică și corespunde diferitelor etape ale maturității și producției de ouă.
Există 3 faze critice ale nutriției în viața unui reproducător. În faza întâi, perioada începe de la o zi și se termină la primul oat. În acest timp, păsările trebuie să consume cantitatea de hrană de care au nevoie pentru a atinge greutatea corporală recomandată. Începând cu vârsta de 17-18 săptămâni, sporul în greutate crește, pentru a furniza depozitele de nutrienți și creșterea oviductului, iar găina este acum pregătită să înceapă oatul. Sporul permis de la vârsta de 17-18 săptămâni până la primul oat este un factor esențial în determinarea greutății medii a efectivului în perioada de oat. În faza a doua, perioada începe de la primul oat și se termină imediat după producția de vârf. Este esențial ca găina să câștige în greutate în această perioadă. Pe măsură ce efectivul se apropie de perioada de vârf, sporul în greutate este redus. Randamentul masei ouălor este mai mare la începutul acestei perioade decât la sfârșit. Prin urmare, necesarul de hrană în această perioadă este mai mare. Când se atinge o producție de 40-50%, poate fi implementat programul de nutriție excepțională pentru a atinge vârful producției, cu condiția ca media greutății corporale a efectivului să fie limitele sugerate. În faza a treia, perioada începe imediat ce efectivul atinge vârful producției. Cantitatea de hrană trebuie menținută oarecum constantă timp de 2-3 săptămâni după perioada de vârf. Nutriția controlată trebuie continuată, iar greutatea și producția de ouă trebuie monitorizate în permanență în această perioadă. În mod normal, se recomandă 2-3 grame de spor în greutate, pasăre, săptămână. Ca și în faza a doua, ingestia de energie este factorul cel mai important pentru numărul ouălor și greutatea acestora. Unii fermieri administrează niveluri de proteină peste cele necesare, limitând în același timp conținutul energetic al nutrețului. Cu o ingestie de energie limitată, consumul de proteine în exces devine un stres inutil asupra găinii, din cauza cererii de energie suplimentară de care are nevoie organismul pentru a elimina azotul în exces sub formă de acid uric. Stresul este și mai mare pe fondul caniculei. Mulțumesc că ai urmărit până aici și nu uita să apeși pe butonul like, să comentezi tot ceea ce dorești în comentarii, să vizionezi și alt videoclip și să te abonezi la canalul meu. Iar noi ne vom reauzi la următorul video.